Anna stătea la ușa apartamentului mamei ei, iar inima îi bătea mai repede decât de obicei. Lângă ea, elegant și bine îngrijit, stătea Denis. Prezența lui la pragul casei natale îi umplea pe Anna de un fior ciudat, plin de anticipare. Acum urma să se întâmple ceva important, decisiv. Astăzi mama îl va vedea pentru prima dată pe alesul ei și Anna își dorea din tot sufletul ca totul să decurgă perfect. Și-a aranjat părul, a tras adânc aer în piept și a întins mâna să apese pe butonul soneriei. Denis i-a prins palma, strângând-o cu încurajare, și a apăsat el însuși ușor pe sonerie. După un minut, ușa s-a deschis. La prag stătea mama ei, încă nedumerită cine venise în vizită. Fața mamei s-a luminat într-un zâmbet, plăcut surprinsă când a văzut-o pe Anna strălucind și bărbatul elegant de lângă ea. A apărut acea mică entare inevitabilă. Denis, de obicei atât de sigur pe sine, s-a înroșit ușor, iar mama, se pare, nu a găsit imediat cuvintele pentru a invita să intre. Acea clipă trecătoare de confuzie a adăugat doar căldură și sinceritate momentului. Mamă, acesta este Denis. Ți-am spus de el, îți amintești? Spuse Anna. Bună ziua, răspunse imediat Denis. Intrați, dragi mei, spuse mama, revenind la fire și făcând loc să intre. Au pășit în bucătărie. Pe masă îi aștepta deja ceainicul, răspândind un parfum plăcut, și o șarlotă rumenă, încă caldă. Totuși, nimeni nu se gândea acum la mâncare. Anna, orbită de emoție și dorința de a face impresie, aproape se lipse de Denis pe scaun, căutând în el sprijin și confirmarea sentimentelor ei. Conversația a început ușor. Mama, cu delicatețea ei caracteristică, pune întrebări despre munca lui Denis, despre hobby-urile lui. Denis se comporta impecabil. Vorbea cu încredere, povestind despre serviciul său, despre cât de important este să construiești o familie solidă și să ai grijă de cămin. Menționa cum bunăstarea familiei sale fusese câștigată prin muncă de părinții săi, subliniind valoarea economiei și unui management rațional al bugetului. La un moment dat, când mama a întrebat cum vede el viitorul împreună cu fiica ei, Denis a privit-o pe Anna, apoi din nou pe mama ei și cu un zâmbet abia vizibil a adăugat: cel mai important este ca toate procesele să fie sub control. Atunci fericirea și bunăstarea sunt garantate. Anna nu-i lua ochii din față, captând fiecare cuvânt, dând din cap, iar când Denis părea că se gândește o clipă, Anna se grăbea să-l ajute, inserând cuvântul sau fraza potrivită pentru ca discuția să nu se întrerupă. Făcea totul ca această întâlnire să fie perfectă, iar mama să fie complet încântată de alegerea ei. Au stat la mama doar puțin, aproximativ o oră. Îi aștepta o sesiune de cinema. Denis, după ce și-a luat rămas bun, a ieșit primul și s-a îndreptat spre mașină. Anna a rămas puțin în hol pentru a-și îmbrățișa mama. Mama părea puțin confuză. Vivacitatea ei obișnuită fusese înlocuită de o concentrare interioară ciudată. Anna o sărută pe obraz pe mama ei și, cu inima bătându-i cu putere, șopti: ei, cum ți se pare, mamă? Chiar e bun, nu-i așa? Mama oftă încet, îi mângâie mâna și răspunse încet, aproape cu regret: ascultă, draga mea, nu e potrivit pentru tine. În seara aceea, Anna și mama stăteau în bucătărie. Ca întotdeauna, beau ceai cu miere, dar acum între ele plutea o tăcere tensionată, iar șarlota neterminată rămăsese pe farfurii. Dispoziția Annei fusese stricată de cuvintele mamei și nu le putea lăsa să treacă. Mamă, de ce ai spus asta? Vocea Annei tremura de supărare. Denis e atât de bun, educat, deștept, atent. Are grijă atât de viitorul nostru. Ce nu-ți place la el? Mama oftă, punând ceasca pe masă. O privea pe fiica ei cu blândețe și cu o tristețe inexplicabilă. Draga mea, Aneta, începu mama într-un ton iertător, ca și cum și-ar cere scuze pentru propriile sentimente. Nu știu cum să-ți explic. Pur și simplu nu-mi stă sufletul la el, are ceva ce nu pot înțelege, dar simt. Un fel de răceală. Răceală. Anna ridică sprâncenele, indignată. Mamă, el e doar un om serios. Nu e genul care să vorbească fără rost.
Înțeleg, draga mea, că ești îndrăgostită, i-a spuse mama încet, privind în depărtare. Dar crede-mă, inima maternă rar se înșală. Nu asta ai visat, știu. Te rog, gândește-te mai întâi, nu te grăbi. Nu faci o greșeală pe care apoi nu vei putea să o repari. Cuvintele mamei doar îi aprindeau mânia Annei. Se simțea neînțeleasă, iar sentimentele ei desconsiderate. Eu știu ce am nevoie și voi face cum voi hotărî eu. Anna se ridică brusc de la masă, ochii sclipeau de furie. Noi, dacă vrei să știi, mâine mergem la Denis la cabana lui să cunoaștem părinții lui. Și totul va fi pur și simplu minunat. Vei vedea. Mama zâmbi slab, nu spuse nimic, doar dădu din cap, dar fața ei arăta tristețe. Anna, simțindu-se teribil de jignită și nedreptățită, se întoarse și părăsi rapid bucătăria. După un minut, se auzi zgomotul ușii camerei ei. Mama rămase singură în liniște, privirea era ațintită asupra Charlottei neterminate, iar în inimă era ascunsă o grea neliniște maternă. Dimineața era însorită. Ziua promitea să fie minunată. Trezindu-se, Anna nu-și mai amintea de grijile mamei sau, poate, le îngropase mai adânc pentru ca acestea să nu-i strice ziua importantă. În inima ei trăia o hotărâre fermă de a demonstra, atât ei, cât și mamei, că Denis este omul cu care vrea să-și lege viața. Anna se pregăti, își aranja atent părul și aplică un machiaj ușor, dorind să arate impecabil. Ieșind din casă, îl zări pe Denis, care o aștepta deja în curte, sprijinit de mașina lui. Fața lui radia de anticipare. Plecară din oraș. Soarele augustian inunda împrejurimile, câmpurile de pe marginea drumului erau deja aurii de grâu copt, iar deasupra lor se întindea un cer albastru infinit. Drumul îi ducea într-un loc pitoresc, departe de agitația orașului, la casa de vacanță a părinților lui Denis. Anna se străduia să se gândească doar la lucruri frumoase, imaginându-și cât de minunat vor petrece timpul împreună, cum se gândea cum îi vor plăcea noi viitori membri ai familiei și cum, mai târziu. Le va spune mamei cu un zâmbet că aceasta a greșit. Denis conducea mașina calm și sigur. Vorbeau puțin, dar la un moment dat el întoarse ușor capul către Anna și, cu un zâmbet abia vizibil, avertizator, spuse: Ascultă, Anneta, părinții mei sunt oameni, știi, sensibili. La cabana lor totul e foarte organizat. Totul trebuie să fie perfect. El tăcu pentru câteva clipe, apoi continuă, parcă oferind sfaturi importante. Te rog, încearcă să mergi doar pe alei. Adică, să nu calci pe gazon. Și încă ceva, dacă vrei să culegi ceva de pe tufele sau pomii din grădină, nu lua nimic. Ei îți vor da totul spălat direct la masă. Așa se obișnuiește la noi. Anna doar dădu din cap, percepând aceste cuvinte ca niște ciudățenii drăguțe ale oamenilor în vârstă, obișnuiți cu ordinea. În familia ei totul era mult mai simplu, dar i-a gândit că această grijă pentru ordine și regulile stricte fac parte doar din viața lor prosperă. Chiar îi se părea amuzant. Uite ce oameni, totul e la locul lui, nimic în plus. Se bucura să vadă cabana perfectă pe care Denis o descria cu atâta convingere. Mașina cotise de pe drumul asfaltat pe unul de pământ și se opri în fața unei porți înalte din fier forjat. Dincolo de ea, cât îi ajungea privirea, se întindea o grădină impecabil îngrijită, niciun fir de praf pe alele pietruite, niciun frunză căzută. Parcă iarba de pe gazonul perfect tăiat avea aceeași lungime, ca și cum ar fi fost tunsă cu foarfeca. Pășind pe proprietate, Anna văzu o casă de vară solidă, înconjurată de flori. Totul arăta impecabil, aproape ireal, ca o imagine dintr-o revistă de grădinărit. Ei erau deja așteptați. Tatălui Denis se ocupa de ceva lângă magazie, iar mama lui uda florile lângă casă. De îndată ce mașina se opri, lăsară totul și se îndreptară spre ei. Bărbatul în vârstă, vioi, cu spatele drept și privirea autoritară, tatăl lui Denis, Vsevolod Nicolaevici, și femeia plină de energie, mereu zâmbitoare, mama lui Denis, Zanna Borisovna. Înconjurară pe tineri cu îmbrățișări călduroase, presărându-i cu cuvinte de bun venit. Zanna Borisovna vorbea fără oprire, glasul ei răsuna, dar Anna, încercând să înțeleagă ce fel de om era în fața ei, simțea o oarecare detașare.
Părea primitoare, părea sinceră, dar căldură nu simțea. Era ca un mecanism perfect reglat de ospitalitate, nu o întâlnire sufletească. Anna, amintindu-și sfaturile lui Denis, încerca să fie extrem de atentă. Pășea cu grijă pe alele pietruite, admirând florile colorate. Niciodată nu întinse mâna spre merele coapte de pe ramuri, nici spre ciorchinii de struguri care înfrumusețeau foișorul. Între timp, Vsevolod Nicolaevici și Denis începeau să pună o masă masivă de stejar chiar în grădină, sub un măr întins. Zanna Borisovna scoatea cu îndemânare din casă farfurie după farfurie, legume proaspete, salate apetisante, prăjituri de casă și bucăți suculente de carne friptă. Zanna Borisovna, să vă ajut cu ceva? Întrebă Anna, văzând cum mama lui Denis se agita. Zanna Borisovna se întoarse și, făcând un gest ușor cu mâna, răspunse. Ce vorbești, draga mea, tu ești oaspete. Și oaspeților nu le stă bine să pună masa. Mai bine mergeți cu Denis să admirați trandafirii noștri. Tocmai sunt în floare acum. Anna simți o ușoară jenă, dar Denis îi prinse mâna și o conduse spre tufele cu flori bogate și colorate, iar ea urmă obedientă. În acel moment se auzi un bătut tentant la poartă. Tatălui Denis se întoarse, cu fața ușor încruntată. La poartă stătea un bărbat de vârstă mijlocie, probabil un vecin, schimbându-și stânjenit greutatea de pe un picior pe altul. Vsevolod Nicolaevici, iertați-mă că vă deranjez, începu vecinul, vocea lui plină de rugăminte. Am făcut pană la roată și nu pot ajunge în oraș. Nu mi-ați putea ajuta cu o pompă să ajung la service? Zanna Borisovna, auzind asta, scuipă disprețuitor și, fără să-și întoarcă capul, aruncă. Trebuie să ai propria pompă, nu trebuie să mergi la vecini. Vsevolod Nicolaevici se apropie încet de poartă și, fără a ridica vocea, dar cu o intonație glacială, tăios, spuse, ai auzit? Du-te la treaba ta, nu ne deranja. Vecinul își cobor privirea, murmura ceva și se întoarse. Anna simți un fior pe șira spinării. Nu a avut timp să se mire sau să proceseze ce s-a întâmplat, căci Denis, parcă simțind jenă ei, îi prinse mâna ușor și o conduse mai adânc în grădină, spre o frumoasă foișor sculptat, acoperit cu iederă. Când masa fu aranjată, părinții îi chemară. Anna și Denis se așezară la masa masivă de stejar, care deja se lăsa sub greutatea bunătăților. Vsevolod Nicolaevici gesticula cu căldură, invitându-i să guste din mâncare, și începu cu mândrie să povestească despre recolta sa. Ia, Aneta, încearcă castraveții noștri, crocanți și suculenți, și roșiile, vezi, toate la fel. Și toate acestea, fără nicio chimicală, crescute cu propriile noastre mâini. Fiecare fruct e banii noștri, pâinea noastră. Zanna Borisovna, cu zâmbetul ei constant pe față, turna în pahare compot aromat de mere și așeza cu grijă pe farfurii salată proaspătă și bucăți de carne friptă. I-a dădu din cap spre soțul ei, adăugând cu mândrie. Da, draga mea, toate acestea le-am făcut cu mâinile noastre, fără să cerem nimic nimănui. Iar Denis este cel mai bun ginere din tot cartierul. Așa că ține-te bine, copilă, și vei câștiga respectul tuturor. Denis stătea lângă Anna, zâmbea ușor și aproape nu vorbea, lăsând părinților să conducă conversația. Doar din când în când arunca o privire către Anna, ca și cum i-ar verifica reacția, iar ea simțea un fior ciudat sub privirea lui. Anna încerca să susțină conversația, să laude mâncarea și să se minuneze de ordine în grădină, dar se simțea puțin inconfortabil. Poate era doar un vânt rece care străbătea grădina. Sau poate cuvintele mamei de ieri se strecuraseră în inima ei, făcând-o să se îndoiască de sinceritatea ospitalității generale. Chiar și Denis, deși zâmbea, părea ușor detașat. Probabil că în familia lor nu era obiceiul să-ți arăți sentimentele în fața tuturor, își spuse Anna. Deodată, Vsevolod Nicolaevici puse furculița deoparte. Privirea lui deveni brusc prădătoare, îndreptându-se spre capătul îndepărtat al grădinii. Sări de la masă, mormâind. Ei, acum îți arăt eu. Era uimitor de rapid pentru vârsta lui. Pe măsură ce mergea adânc în grădină, el apucă un băț lung, bine fasonat, care părea să fi fost sprijinit de peretele casei special pentru astfel de ocazii. Anna rămase complet uimită, fără să înțeleagă ce se întâmplă.
Își întoarse privirea către Denis și Zanna Borisovna. Însă la masă, în afară de Anna, nimeni nu părea să fi observat incidentul. Zanna Borisovna și Denis continuau să mănânce impasibili. Anna, complet derutată, lu încet pe furculiță niște salată, fără să înțeleagă ce se întâmplă. Din adâncul grădinii se auziră un piuit slab, apoi un bocet. Anna se încordă. Denis și Zanna Borisovna se ridicară de la farfuriile lor. La câteva momente după, Vsevolod Nicolaevici apăru de după tufele de flori. Întoarcerea lui făcu pe Anna să tresară. Într-o mână ținea strâns bățul, iar cu cealaltă, apucând de guler, trăgea un băiețel speriat, de vreo 10 ani. Urechea copilului era ușor roșie, iar ochii plini de lacrimi. Băiatul plângea și încerca să se smulgă, dar prinderea lui Vsevolod Nicolaevici era de oțel. Pe fața lui se juca un zâmbet crud. Aha, prinț, hoțule micuț! Tună Vsevolod Nicolaevici, apropiind băiatul de masă. Credeai că vei scăpa, ca întotdeauna? Hai, arată ce ai acolo. Băiatul se strânse, încercând să-și acopere buzunarul, dar Vsevolod Nicolaevici îl scutură fără meneiamente. Pe pământ căzură câteva pere coapte, aurii. Zanna Borisovna, care până atunci tăcuse, se animă brusc. Fața ei se lărgi într-un zâmbet larg, dar neplăcut. Ei, Denisca, spuse ea melodios, privindu-și fiul. Tu ești capul viitoarei familii. Arată-i cine e stăpânul aici. Cum trebuie să procedezi cu micii leneși. Să știe că nu se ia ce nu-i al lor. Să-i rămână în minte toată viața. Denis, parcă la comandă, se ridică fără întare. Pe fața lui apăru o expresie pe care Anna nu o mai văzuse niciodată, un amestec de aroganță și o cruzime terifiantă. Se apropie de băiatul care tremura de frică și l-apucă de ureche. Vrei să furi de la noi? Trase Denis băiatul în sus de ureche și șopte amenințător printre dinți. Ai înțeles ce se întâmplă dacă mai intri pe proprietatea noastră? Îți rupem toate urechile. Băiatul plânse din nou. Anna privea scena, iar inima îi strângea de groază. Nu era doar o pedeapsă, era umilirea unui copil neajutorat. În ochii lui Denis și ai părinților lui, Anna vedea doar flacăra lacomă a proprietarilor, gata de orice pentru recolta lor. Toată aparenta lor decență se prăbușise, dezvăluind o natură oribilă și crudă. Denis. Vocea Annei tremura de indignare. Ce faci? Nu e nevoie. Lasă-l. E doar un copil. Zanna Borisovna, auzind vocea revoltată a Annei, se întoarse către ea. Zâmbetul ei nu dispăru, dar deveni și mai rece și patronizator. Nu te băga, draga mea, acestea sunt treburile noastre, spuse ea. Băieții vecinilor au luat prea mult curaj și s-au obișnuit să fure recolta noastră. Dacă nu-l corectăm acum cu centura, va deveni un mic infractor. Apoi se întoarse către soț. Vsevolod, dă-i jos pantalonii. Băiatul țipă de groază. În acel moment, ceva în Anna se frânse. Ea se uita la Denis, pe care îl iubise, dar îl vedea acum ca pe o continuare a celor oameni cruzi și fără suflet. Nu era doar zgârcenie. Era un monstru interior, ascuns sub aparența unui trai prosper. Voi vă bucurați de chinurile lui. Strigă Anna, iar în acel moment Denis se întoarse către ea. Privirile lor se întâlniră. În ochii lui văzu o cruzime rece, calculată, aceeași care se ascundea în spatele zâmbetului său politicos. Nu era privirea unui om care iubește, ci a unui prădător. Anna, adunându-și toată voința, se ridică brusc. Vocea ei, la început tremurândă, deveni fermă și puternică, răsunând în grădina liniștită, acoperind sughițurile băiatului și râsul dezgustător al adulților. Este greșit. Nu pot să permit asta. Să nu mai faci niciodată așa ceva cu copilul meu. Nu voi tolera asta. Nu mă voi căsători cu tine. Denis și părinții lui rămaseră brusc tăcuți. Fețele lor se contorsionaseră de șoc și furie. Nu se așteptau la o asemenea opoziție, la o condamnare atât de dură venind de la draga Anna. În acel moment, băiatul, parcă simțind șansa sa,
Se smulse din prinderea adulților și, ca un iepure, alergă spre Anna, ascunzându-se în spatele ei. Anna, fără să aștepte un răspuns, îi apucă mâna ferm și porni hotărâtă spre ieșirea din grădină. Întreaga familie a lui Denis rămase în mijlocul gazonului lor impecabil. Din urmă se auzi vocea uimită a lui Vsevolod Nicolaevici. Unde merge ea? Și imediat vocea răutăcioasă și plină de dispreț a Zanei Borisovna, adresată fiului. Lăs-o să plece, Denisca. Își va da seama și va reveni. Anna nu se întoarse. Ești cu băiatul pe poarta înaltă, pe drumul de țară. Asigurându-se că sunt în siguranță, se așeză în fața lui. Trebuie să înțelegi că nu e bine să iei ce nu e al tău, îi spuse Anna bâlând. Vezi ce se poate întâmpla. Noroc că am fost aici, altfel acești oameni ți-ar fi luat tot. Băiatul, clipindu-i miți ochii speriați, șopti. Mulțumesc, doamnă. Nu o să mai fac asta. Aleargă repede acasă, îi răspunse Anna, dându-le ușor din cot. Băiatul se repezi pe drum, fără să se uite înapoi. Anna se ridică. Se uită în jur să-și dea seama unde se află și observă un mic indicator pe casa cea mai apropiată, cu numărul și denumirea străzi. Scoțând telefonul din geantă, chemă rapid un taxi. Ajunse acasă spre seară. Mama o întâmpină îngrijorată, dar, văzând starea fiicei, o îmbrățișă imediat. Anna, stăpânindu-și lacrimile, povesti pe nerăsuflate tot ce se întâmplase, despre ospitalitatea falsă, despre cruzimea lui Denis și a părinților săi față de băiat, despre decizia ei. Mama asculta în tăcere, mângâindu-i părul. Ai avut dreptate, mami, spuse Anna, sughițând. Ai văzut totul, ai simțit totul. Iar eu am fost atât de oarbă. Astăzi am văzut adevărata față. A fost îngrozitor, mami. Nu puteam să rămân acolo. Mama o așeze la masă, îi turnă o cană cu ceai cald de mentă și îi puse în față o farfurie cu plăcinta ei preferată. Ei bine, draga mea, spuse mama încet și cu bâlândețe. Am simțit cu inima mea că ceva nu era în regulă. Dar știi ce-ți spun, draga mea? Sunt mândră de tine. De această hotărâre a ta. Nu ți-a fost frică să întrerupi totul într-o clipă, când ai văzut nedreptatea, s-a ținut de principiile ei, de conștiința ei. Asta valorează mult. Și ai avut dreptate. Cel mai important este ca bărbatul tău să fie bun, să-i prețuiască pe ceilalți, nu doar pe el însuși. Iar un om ca acest Denis, cu o asemenea familie, nici măcar gratuit nu ți-ar fi necesar. Anna pri spre mama ei și simți cum o povară se ridică de pe suflet, ca și cum o piatră ar fi căzut din inimă. Cuvintele mamei erau cea mai frumoasă laudă și cel mai sincer alin. Ea dădu din cap, ștergându-și lacrimile. Încă mult timp rămaseu la bucătărie, vorbind despre lucruri proprii, dragi și calde. În acea seară, Anna nu doar că și-a regăsit liniștea sufletească, dar și-a întărit și mai mult legătura cu mama, înțelegând că adevărata dragoste și sprijinul au fost mereu aproape. Ea nu avea nicio îndoială că o așteaptă fericirea alături de un om demn, căci acum știa exact ce fel de bărbat caută. Și voi scrieți dacă v-a plăcut povestea mea. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, Povești cu Iulia. Toate cele bune!